Blog Cultura. Bun găsit celor interesați de emisiunea Blog Cultura. La microfon, Florin Vasiliu. Astăzi vă propunem partea a doua despre blogul Pro-Educație, pe care îl găsiți la adresa educația.wordpress.com. Autoarea acestui blog, doamna Cristina Prodan, profesoară de muzică, se află alături de dumneavoastră și la radio în această emisiune. Cu o săptămână în urmă am abordat câteva dintre ideile disputate ale educației moderne și adecvării acestora la România de azi. Puteți oricând reasculta emisiunea accesând blogul acesteia la adresa blogcultura.radiocultura.ro. În această ediție vă vom prezenta elemente esențiale de conținut ale blogului Pro-Educație. În dialog cu autoarea, doamna profesoară Cristina Prodan, alias Cris. Vă propun să evoluăm în abordarea tematicii noastre și să vă referiți la secțiunile blogului. Prima secțiune se numește About, adică despre, în care prezentați o justificare a deciziei dumneavoastră de a întreține acest blog și percepția pe care o aveți în privința fenomenului educațional în România. Este una din secțiunile foarte apreciate de către cei care au vizitat blogul. Am reținut niște subiecte care ele însă le-ar putea face obiectul unei lungi discuții. De pildă, calitatea de, între ghilimele, neproductivi, asociată corpului profesoral, folosirea actului și sistemului de învățământ în scopuri electorale, erori educaționale cu contribuția părinților, încărcarea cadrelor didactice cu sarcini birocratice sau specifice altor profesii. Într-adevăr, de-a lungul celor 5 ani în care a evoluat blogul, eu am tratat aceste lucruri în diverse posturi, articole, am răspuns pe blog. Atunci, la vremea respectivă, când am pus acesta și nu l-am schimbat de când am dat drumul blogului, într-adevăr, așa se simțea. Cu toate astea, azi aș putea să mai adaug. Fiecare dintre cei care conduc destinele învățământului direct sau indirect gândește că profesorul are foarte mult timp liber și nu are ce face cu el. Sau am mai gândit eu în ultimii ani sau am mai ajuns la această concluzie, nu este bine să lași profesorul să gândească. Este bine să-i dai ceva de lucru, în felul acesta el nu se va mai gândi la ce nu are sau la ce ar trebui pentru școală. Și atunci s-a ajuns în situația în care nu termin ceva, că trebuie să începe altceva. De exemplu, facem de vreo 3 ani de zile monitorizarea absențelor în sistemul de învățământ. O chestiune inutilă atâta vreme cât doar monitorizăm. Noi monitorizăm, numărăm la absențe, le-am numărat și în comparație cu zilele, cu lunile. Nu știu la ce ne-a folosit, deci nu ne-a spus nimeni că asta are vreo utilitate și atunci noi continuăm să numărăm numai fiindcă ni se spune. Sunt foarte multe chestiuni de genul hârtii, birocrație. Trebuie să faci un tabel pentru poliție cu nu știu ce, trebuie să faci un tabel pentru inspectora cu altceva. Tot timpul vine câte ceva. Sigur, pe lângă planificările pe care trebuie să ți le faci, trebuie să ai documentația necesară, trebuie să discuți cu elevii, să accesi la niște teme pentru dirigenție, trebuie să faci niște activități extracurriculare. Nu există timpul acesta în învățământ. Deci timpul acesta pe care și-l imaginează toată lumea nu există. Într-o școală care începe programul la 8 fără un sfert și îl termină seara la 6:30 cu pauze de 10 minute, la prânz nu ai aproape niciun fel de spațiu liber, între timp s-au mai introdus, de exemplu, și clasele pregătitoare, este dificil să ai timp. Nu ai spații, nu ai... Eu aș vrea poate uneori să rămân cu colegii la școală să fac ceva, o prezentare, ceva, cu elevii să lucrez, nu există. Deci nu ai timpul acesta și atunci cei din afară cred că îl ai. Și tot timpul se gândesc că poate ar fi bine să le mai dăm ceva de făcut. Eu asta spuneam atunci și nu s-a schimbat nimic, ba din contră. O altă secțiune a blogului se numește Consilier Virtual. Am o mare durere cu consilierul care nu există în nicio școală și în urmă cu câțiva ani am participat la o inaugurare cu FAST a unui cabinet psihopedagogic dintr-o școală, toată lumea se lăudau unul pe altul. Nu că ne-ar trebui, ar fi indispensabil.
Deci noi am avut elevi cu autism într-o formă mai ușoară, să zic așa, de care n-am știut. Am avut elevi cu balbism. Există elevi cu dislexie, noi nu îi recunoaștem. Că mai avem câte un profesor itinerant care face cu elevul respectiv care are o problemă de natură medicală și se străduie să-l aducă la nivel, este mult prea puțin. Deci noi, profesorii, de foarte multe ori nu aflăm aceste probleme și relația cu medicul care îl îngrijește pe copil sau pe care ar trebui să-l aibă în grijă medicul, că de multe ori nu-l are, este inexistentă. În toate școlile din România există elevi care nu sunt diagnosticați cu aceste probleme. Sau părinții, dacă merg la medic și îi diagnostichează, noi nu ajungem să-i cunoaștem. Dintr-o pudoare prost înțeleasă, cum că copilul ar fi blamat sau nu știu, asta ar trebui să fie o chestiune deschisă. Să știm ce probleme are copilul, să știm cum putem să-l ajutăm. Nu se face asta. Mai am o durere cu educația fizică, care numai educație fizică nu e. Deci avem copii cu obezitate și ei n-au programe speciale în cadrul orei de educație fizică. Ei aleargă la fel, sunt puși la aceleași probe de viteză. Sau copii atipici, că de exemplu într-o clasă am un elev de 1,70, mai am și un elev de 1,30. Nu pot să fie la fel. Deci există foarte multe probleme și școala nu le privește cu echidistanță. Ei toți sunt copii. Menționăm pentru ascultătorii noștri că în acest secțiune de consilier virtual, dumneavoastră oferiți legături, link-uri, cum se spune, către niște pagini foarte informative, specializate în descrierea celor mai frecvente afecțiuni de întâlnit în mediul școlar. Da, în sfera copiilor de vârstă școlară. Nici nu mi-aș permite să mă declar total, adică tot știutoare, pentru că nu pot să fac asta, dar bănuiesc că mulți părinți observă la copiilor anumite situații și atunci trebuie să le ia în considerare. Da. Să menționăm, deci, că se pot găsi informații interesante, importante despre ADHD, autism, bâlbâială, depresie la copii și adolescenți, dislexie, obezitate la copii, timiditate, vorbire întârziată. O secțiune foarte consistentă este și cea referitoare la raftul cu biblioteci. Aceasta listează legăturile către biblioteci din România, Europa, Statele Unite. Un număr impresionant de astfel de legături care, desigur, deschid o lume pentru cei care sunt interesați. Acest raft cu biblioteci a apărut după ce am început să fac cercetări în legătură cu o compozitoare și dacă îmi dați voi o să o numesc aici, este vorba de Didia Saint-Georges sau Maria Alexandrina Saint-Georges, timp în care m-am gândit să circul prin lume să văd dacă există prin biblioteci anumite secțiuni pe care le pot consulta. Între timp luasem legătura cu niște biblioteci în România prin intermediul mail-ului, dar am găsit niște secțiuni deosebite de natură educativă. Și atunci m-am hotărât să le pun acolo. Fiecare care poate citi într-o limbă străină, franceză, engleză, germană, că există foarte multă lume, le poate accesa. Există situații în care poți să comunici cu biblioteca respectivă și eu am avut această comunicare cu Biblioteca Conservatorului din Leipzig, m-am înțeles foarte bine cu o doamnă de acolo și am primit informații și chiar tot ce mă interesa. Fiecare poate, fără să plece de acasă, să studieze. Sau, în orice caz, să găsească un supliment neprețuit, dar chiar poți. Ce se predă. Deci în străinătate în se practică mult să nu pleci de acasă tot timpul, să conversezi prin intermediul mail-ului, messenger-ul, să primești informații, să primești cataloage. Putem și noi să facem asta fără să fie nevoie să ne ducem până la Paris, până la New York și așa mai departe. Ei bine, fiindcă ați vorbit despre ce se practică în străinătate și neîndoielnic și la noi se practică o astfel de comunicare, chit că pe alte subiecte. Căi, v-aș întreba care este perspectiva dumneavoastră asupra informatizării în învățământ. Este o dezbatere în care sunt argumente și de o parte și de cealaltă, dacă este bine de înlocuit, de exemplu, manualul cu o tabletă. Da, dacă mă întrebați din start, eu sunt pro. Cu condiția ca ea să nu înlocuiască total ceea ce poți să faci cu elevul. Să existe acel contact nemijlocit al elevului cu profesorul și cu manualul propriu-zis, dar el să poată accede la acele exerciții interactive, la acea problematică pe care nu ai tu, profesor, cum să-i opui dintotdeauna în fața ochilor. Da? Una este că deschide el un calculator și arăți secțiunea în care poate să exerseze chiar și singur uneori, lucru care în învățământul
românesc ar fi neapărat necesar în momentul în care ai 32-35 de elevi într-o clasă. Noi nu avem doar 15, cum am întâlnit în Spania și profesorul lucra cu fiecare în parte, dar să nu cădem în extrema cealaltă de a-l informatiza și de a-l lăsa pe elev singur că se descurcă el acolo. Nu, totul trebuie, bineînțeles, dirijat. O parte a lecției respective trebuie realizată de profesor în așa fel încât elevul să înțeleagă și limitele. Cealaltă parte poate elevul să lucreze singur și profesorul doar să supravegheze acest lucru sau să vadă rezultatele. Mi-ați spus de asemenea că unul dintre beneficiile introducerii pe scară largă a folosirii calculatorului la oră ar fi o sincronizare cu gusturile și ceea ce reprezintă punct de atracție pentru generațiile contemporane. Că prezentarea clasică la tablă cu creta unei lecții nu ar mai fi 100% recepționată, ba chiar într-o proporție cu mult mai mică și elevul s-ar simți îndepărtat dacă nu îi este oferit un mod mai atractiv, desigur, cu calculatorul de prezentare a lecției. Actualmente există acele table numite smart, nu există în toate școlile pentru că sunt enorm de scumpe, prin care elevii își pot demonstra aceste abilități pe care ei deja le au, dar ei pot să vină și cu propuneri. De exemplu, de partea asta artistică, la desen, la educație muzicală, la educație plastică, eu chiar am realizat o astfel de lecție, era vorba despre muzica contemporană, despre muzica ușoară, fiecare elev sau grup de elevi a venit și a propus să ascultăm ceva. Au avut niște limitări, bineînțeles că nu poți să asculți chiar orice în cazul în care faci educație și în cadrul orei respective, partea care mi-a revenit mie ca profesor a fost să discut despre stilurile respective, să le dau câteva indicații și ei au venit cu câteva exemple, unde se potrivește stilul. Prin intermediul calculatorului și al internetului am putut să accesăm YouTube, am putut să accesăm site-uri de muzică, am putut să accesăm biografii, deci elevii au propus și a fost mult mai interesant pentru că jumătatea de oră care le-a revenit lor a fost foarte dinamică. Eu cred că s-ar putea face la oricare obiect ceva asemănător, nu putem să imităm pentru că fiecare disciplină școlară are propriile ei reguli, dar s-ar putea. Blog Cultura la Radio România Cultural. Ascultați Blog Cultura, o emisiune dedicată prezentării fenomenului blogging în România. Astăzi este vorba despre blogul Pro Educație, pe care îl găsiți la adresa www.educația.wordpress.com, iar autoarea acestui blog, doamna Cristina Prodan, profesoară de muzică la școala Ioan Alexandru Basarabescu din Ploiești, se află în studio. Stimată invitată, v-am întrebat despre perspectiva dumneavoastră asupra informatizării în învățământ. Mi-am notat aici și un alt punct care ar fi de interes din partea cuiva activ în mediul online. Ce părere aveți despre tendința de aliniere la diverse norme, mai ales europene, care este folosită și ca justificare în dezvoltarea stărilor de lucruri la noi în țară? Nu e vorba numai de industrie, este vorba și de învățământ. Aliniindu-ne la normele didactice de proces educațional dintr-o altă țară, facem bine pentru că se creează compatibilitate. Fenomenul este doar benefic. Care e opinia dumneavoastră? Din păcate, eu cred că doar o enunță. Nu ne aliniem, de fapt. Noi dorim să ne aliniem, dar în realitate nu ne aliniem niciodată în ceea ce privește învățământul. Există foarte multe direcții în sfera asta educațională pe care cei de sus doresc să le vadă aliniate cu Europa. Realitatea este însă alta. Dovada este aceea că sistemul de învățământ din țara noastră este totuși rezistent, da? A rezistat în ciuda multor, să zicem așa, vicisitudini, s-a păstrat pe poziții și nu reușim, poate din cauza acestei reforme care n-a fost dusă niciodată până la capăt sau nici măcar n-a fost înțeleasă în adevăratul sens al cuvântului, poate dat fiind faptul că nu reușim să trecem peste cantitatea asta mare de informație pe care o avem totuși în învățământ și elevul nu mai poate să o asimileze și să o pună acolo în locul unde îi trebuie, noi nu reușim să ne aliniem. Învățământul din străinătate are însă cu totul alte norme, se bazează pe cu totul alte viziuni asupra ceea ce trebuie să facă
elevul la sfârșitul unui ciclu școlar, pe când noi vedem doar acel ideal educațional din legea învățământului și cred că am mai scris despre el, cum am vrea noi să fie elevul. Nu va fi niciodată așa dacă nu pornim totuși de undeva. Poate ar fi bine să ne aliniem, dar nu a început niciun fel de aliniere. Și totuși reputația de solidă pregătire teoretică, cel puțin pentru elevii care fac carieră și își iau cele mai mari note la colegii, universități din străinătate, unde au șansa, într-un fel sau altul, să ajungă, această reputație se creează tot aici, nu neapărat prin sincronizare. Aceasta există și sunt de acord că avem elevi excepționali. Din păcate, ei nu reprezintă toți elevii. Ei reprezintă un procent care reușește să țină pasul cu învățătura, reușește să țină pasul cu școala, devin atenți, poate mare parte din ceea ce fac se datorează familiilor care îi susțin foarte mult. Cealaltă parte, care nu reușește, noi nu o vedem niciodată. Deci noi îi vedem pe cei care reușesc și într-adevăr avem elevi buni, avem elevi excepționale, avem elevi care merg la universități, au această capacitate de a acumula informație și de a scoate din informație ceea ce este bun. Partea cealaltă nu o vedem. Nimeni nu ne spune ce se întâmplă cu aceia care nu reușesc. Există câteva personaje bine cunoscute de profesori din literatură și film. Aceste genuri ale culturii au încercat să prezinte imaginea profesorului cu talent. Nu-i așa? Da, așa este, dar cred că am rămas la stadiul de domnul trandafir, cred că am rămas la acest ideal de profesor. Poate este bun, poate putem în continuare să-l folosim, dar în timpurile moderne trebuie totuși să accedem la acele calități pe care trebuie să le aibă profesorul. De asta tot timpul ne referim la domnul trandafir ca la un ideal. Avea acele calități. Noi astăzi, dacă vedem un profesor, omul cu calități, la care putem să ne raportăm, pe care putem să-l admirăm, acela este modelul nostru și foarte mulți profesori, foarte mulți părinți, chiar și foarte mulți elevi care au făcut școală în timpurile moderne, nu au mai văzut în profesor profesorul, acel om pe care l-au admirat. Este extraordinar să ai un profesor, printre toți profesorii pe care să-l admiri. La el te raportezi uneori, el îți trasează fără să vrei, deci nu-ți propui să fii ca el, ci doar îl vezi și îți dai seama că acesta e drumul, te pasionează, te obligă într-un fel să înveți, nu te obligă fizic, te obligă pur și simplu pentru că n-ai putea să te duci mâine la școală și să apari în fața profesorului pe care îl admiri să nu știi. Și atunci eu cred că asta trebuie, calitățile acelea de profesor. O altă secțiune a blogului se numește Examene 2014. Trebuie spus că este vorba de examene pentru toți, nu numai pentru elevi, ci sunt puncte în această secțiune care mențin actualitatea cu privire la toate examenele din sistemul de învățământ, inclusiv pentru cadrele didactice. Da, multe solicitări mi-au fost adresate. Cadrele didactice sunt de multe ori debusolate pentru că nu găsesc anumite informații. Mai mult nu știu unde să le caute. Am încercat și eu pe site-ul Ministerului, nu prea le-am găsit și atunci am dus acele informații pe această pagină în așa fel încât ele să poată fi accesate direct de profesorii care le solicită. Dau chiar și răspunsuri, cum să spun eu, foarte concrete. Da, iată secțiuni: evaluare națională, admitere în învățământul liceal, bacalaureat, definitivat, titularizare, grade didactice 1 și 2. Ele se actualizează pe măsură ce apar informațiile, fiindcă nu apar de la începutul anului întotdeauna. De exemplu, despre titularizare apare abia prin februarie, gradele didactice apar în octombrie, anumite informații, evaluarea apare cea mai devreme și admiterea în învățământul liceal. Astea ar fi termenele, să zicem așa. O altă secțiune a blogului se referă la legislație. Poate multă lume este interesată de legislație, de aspectele de regulament la care ne-am referit la începutul discuției, mai ales în contextul posibilității rezolvării unor conflicte, apelând la regulamentele în vigoare. Într-adevăr, trebuie de multe ori să rezolvi în școală și astfel de conflicte și eu am pus acolo acele legi, acele regulamente, acele hotărâri pe care le-am considerat cele mai importante, că nu le poți accesa pe toate. Țin minte că o doamnă secretară la o școală chiar mi-a mulțumit că a găsit acolo tot. Nu le ai, nu le poți accesa. Unii nu au monitor oficial, alții, altora nu le parvin și atunci m-am gândit că este bună. Ba chiar are un trafic intens, foarte mult.
mulți accesează această... Foarte mulți părinți nu cunosc, probabil, regulamentul școlar. Acesta este specific fiecarei școli sau este unic pe plan Există național? Există un regulament specific fiecarei școli. Din păcate, el nu se poate abate prea mult de la acel regulament general de organizare al învățământului preuniversitar, care vă spuneam că datează din 2005, dar fiecare școală este obligată să aibă un regulament de funcționare al școlii, unde anumite condiții nu pot fi la fel cu cele din altă școală. Sigur că acolo foarte multe lucruri sunt, să zicem așa, realizate la indicațiile profesorilor, la zona geografică respectivă, la zona în care se află școala, dar, în rest, anumite reguli ar trebui să fie comune pe tot teritoriul țării. Ar mai fi niște probleme. Se interzic elevilor fumatul, introducerea de băuturi alcoolice, nu știu ce se mai interzice acolo. Se interzic degeaba, ele nici n-ar trebui să existe pe aici prin școală. Cu toate astea, înțeleg că avem școli în România în care s-au întâmplat astfel de fapte și atunci este bine că există o regulă generală pe tot teritoriul țării. Regulamentul acesta și-l face fiecare școală. Da, dar fără un astfel de regulament, un elev care, de exemplu, introduce băuturi alcoolice în școală, și cazul nu e chiar rar, poate să-i râdă în față profesorului, dirigintelui, directorului, fără să Categoric, poată fi sancționat. Dar el poate fi sancționat, însă de câte ori ați auzit de mai mult de scăderea notei la purtare? Nu am auzit. Nu, pentru că nu există. Elevii de liceu pot fi și exmatriculați conform regulamentului, deși se întâmplă rareori. Elevii de gimnaziu, teoretic, da, practic nu poți. Nu poți să trimiți acasă, nu poți să exmatriculezi un elev de gimnaziu, pentru că el trebuie să rămână în sistem, el trebuie să acceadă la lecțiile din ziua respectivă, cineva trebuie să stea cu el, cineva trebuie să-i explice în continuare. Să zicem că nu-l lași la ore. Un profesor trebuie detașat să aibă grijă de elevul respectiv. Regulamentele sunt bune. Aplicabilitatea lor lasă mult de dorit. Dintr-un astfel de scenariu ar rezulta că un elev problemă generează mai multe eforturi probleme din partea sistemului și probleme ale sistemului decât un elev care își vede de treabă și care poate nici măcar nu este recompensat pentru asta. Nu, elevul care își vede de treabă este elevul care își vede de treabă, el primește 10 la purtare, nu are nevoie să-și facă griji din pricina asta, dar de cealaltă parte, elevul problemă, să-l luăm generic, creează foarte multe probleme, de foarte multe ori întreg colectivul de cadre didactice trebuie să își pună la încercare, să zicem așa, toate forțele ca să determine un elev, de exemplu, să vină la școală, să aducem părinții, să aducem poliția, că nu știm pe unde a umblat. Deci sunt foarte multe probleme. O mare parte din timp se dedică acestei probleme și nu de foarte multe ori cu folos. Instituții europene, penultimul tab, este de asemenea util pentru cei care doresc să înțeleagă care sunt principalele adrese din Europa care au tangență cu procesul de învățământ. Pentru că nu le cunoaștem. Nu știm încă ce forță avem, deci nu știm încă cum să ne comportăm și atunci este bine să știm că și în afara granițelor țării există instituții la care putem să apelăm. Sigur că nu fiecăruia îi vine ușor să apeleze la ele, dar în situații deosebite, eu zic că e bine să știm la ce să apelăm. Și le-am listat special acolo pentru că am constatat că deși în Europa toată lumea vorbește că există, că se face, că plecăm, că rezolvăm, nu multă lume zice, lasă domne, ne ducem la sistemul de justiție, facem și rezolvăm. Nu se rezolvă nimic și atunci putem să mergem mai departe. Fiecare este dator să cunoască că există astfel de instituții. Eu le-am listat, acum dacă o fi luat cineva și vreo măsură și s-o fi și adresat, ar fi și mai bine. Sau poate pentru viitor. În sfârșit, ultimul tab se numește GO. Internet util pentru lecții, violență în școală, educație pe Mapamond, educație în România. Gău, acesta, cum să vă spun eu, a venit și din ideea asta că eu când nu găsesc ceva, dau căutare pe internet. Caut pe internet să văd ce există, ce găsesc, ce aflu. Și atunci, aflând tot felul de lucruri noi sau dând peste niște site-uri, în special pentru domeniul meu, pentru muzică și pentru ceea ce m-a interesat, am ajuns și în alte părți, la lecții de franceză, la lecții de engleză, la cum să te comporți, la anumite site-uri pe care poți să faci muzică, foarte, foarte interesante. Și bănuiesc că și alții ar putea să ia exemple de acolo sau să acceadă la ele. Blogul mai are și alte secțiuni, într-adevăr. Educația în România a început acum câțiva ani, când am postat acolo, era vorba de admiterea online la universități, care anul ăsta s-a și concretizat. Iar educația pe Mapamond, putem să accesăm site-urile altor guverne
care au special dedicat învățământului. Deci acel site special dedicat învățământului unde găsești până și manualul care îți trebuie să-l scoți de acolo, să-l folosești la clasă sau, mă rog, să-l păstrezi în format electronic. Absolut în toate țările există niște site-uri excepționale unde și declarațiile ministrului sau cine răspunde de învățământul respectiv apar acolo. Nu, la noi trebuie să stai să vezi pe unde a vorbit ministrul, pe unde a vorbit nu știu care secretar de stat, ceea ce nu e bine. Stimați ascultători, Go, adică Pornește, este un îndemn pe care vi-l adresez și dumneavoastră, celor care la această oră aveți totuși posibilitatea să tastați, să butonați un calculator. Aveți mai multe adrese pe care le puteți accesa, dați-mi voie să menționez și www.radiocultura.ro. Este un proiect Radio România Cultural, unde puteți asculta, de exemplu, Radio România Cultural în direct, puteți urmări imagini din studio, iar dacă parcurgeți pagina în jos, la dreapta, găsiți caseta Blogurile Radio România Cultural. Rulați lista cu ajutorul cursorului, blogul emisiunii noastre poate să nu fie vizibil chiar de prima dată, găsiți și dați click pe emisiunea noastră. Va fi și înregistrată și va fi postată acolo, astfel încât oricând veți avea posibilitatea să o ascultați, să reveniți asupra, dacă doriți, unor fragmente pe care noi le difuzăm. Doresc să menționez încă o dată că emisiunea Blog Cultura vă propune în fiecare ediție câte un blog considerat bine realizat în prezentarea autorului. Și astăzi despre blogul Pro Educație este prezentă în studio doamna Cristina Prodan, profesoară de muzică la școala Ioan Alexandru Basarabescu din Ploiești. Blogul despre care vorbim, pe care l-a descris invitata noastră, se găsește la adresa www.educatia.wordpress.com. Stimată invitată, vă mulțumesc foarte mult pentru pledoaria, nu numai pentru educație, dar și pentru o privire atentă, mai atentă, asupra informației relevante, care se găsește, este accesibilă și necesită, poate, în afară de omniprezentul calculator și bunăvoința de a fi găsită. Și eu vă mulțumesc că m-ați invitat la emisiune, a fost o reală plăcere să fiu aici. Aflată de partea asta a microfonului, pot să invit pe absolut oricine care are ceva de căutat, ceva de discutat, ceva de clarificat, să treacă pe la blogul meu, care în curând probabil va mai primi și o altă față, pentru că mă gândesc tot timpul să schimb câte ceva. Unul dintre aspectele care îmi place, cel puțin fundalul, este mereu schimbat. Cu aceasta emisiunea se încheie. Vă mulțumim celor care aveți bunăvoința și interesul de a asculta nu numai radioul sau nu numai la radio, dar și pe calculator postul Radio România Cultural și de a accesa emisiunea Blog Cultura. Bună seara!